Hei, bună ziua, aici Mr. Cafechen. Bine v-am găsit la un episod din GTA San Andreas Multiplayer. După cum bine știți, am spus că o să fac ceva cu acest quest. Ideea e că eu am crezut că quest-ul ăsta o să fie gen... Dacă mai rămân câteva obiecte, pot să-l fac ziua următoare sau ceva de genul ăsta. Și astăzi am constatat când am intrat pe acest server că, practic, sau pe joc mai ales, că oricum intram pe acest server pentru că, na... Joc pe acest server, am constatat că nu stă așa situația și trebuie să-l fac de la zero, așa că joc de cam, cât să zic, undeva la vreo 20 și... undeva la 28 de minute, 27, ceva de genul ăsta și ne jucăm aici frumos, facem quest-ul ăsta. Vreau să facem, dar nu o să-l fac în fiecare zi, doar că l-am făcut așa de probă, pentru că... Stați, am scut o cască din ureche, pentru că nu prea îmi aud vorbele din gurița mea și nu știu cât de tare vorbesc. Stați să văd cum se aude sonorul la Maverick. Bă, se aude decent, stați așa, știu că nu... Așa, gata, acum totul este în regulă. Bă, s-au apucat ăștia de la mine aici pe o stradă alături rarnică. Să lucreze ceva, să taie ceva, să facă, să-i zâmburi și din astea. Și am închis puțin geamul, sper să nu se audă nimic pentru că nu ar fi interesant. Așa, bă, postez cum ar veni două zile consecutive, ceea ce este destul de interesant pentru mine. Nu știu pentru voi cum vi se pare acest lucru, că îl vedeți pe Mr. Cafechen postând așa de des. Bă, cred că mă duc să fac și quest-ul de la Rider. Ia să vedem. Să văd, scriu ce misiune am acum. Am misiunea cu dansatul mașinii. Hai că mergem să o facem și pe dânsa. Pentru că e interesantă. Vă arăt cum cafea, un tutorial interesant, cum cafea poate să facă această misiune imediat, în 4 secunde, nu chiar 4 secunde, dar undeva în vreo 14 48 de secunde o face. Ideea e, trebuie să vă folosiți două mâini, pentru că așa am învățat eu tutorialul. O să vă explic. Am înțeles. Nu, să nu sari. Vai de mama mea, că am crezut că iau, am crezut că fac cu pipota. Bă, băieți, bă. Ok. Bă, încet vreau să, adică cred că o să mai fac și niște live-uri. Am mai făcut live-uri. Bine, probabil numai cei care ați fost pe live știți chestia asta, că am făcut niște live-uri acolo, doar că sunt pe nelistat acum pentru că am pus niște muzică, niște manele pe acolo cum ne place nouă și am zis că las așa, nu ne trebuie, nu mai trebuie să avem copyright-uri pentru că deja m-am săturat. Vă dați seama că n-am mai făcut live-uri atunci, că am avut copyright nebunii și vrăjeli, pistoale, topoare, iotel pe Vlăduț. Re Vlade. Nu-l cunosc, doar că măcar văd și eu un player, că nu prea am văzut player astăzi. Haide. Și mai am încă unul. Sunt curios ce o să primesc. Bă, am cumva sonor de la de muzică, n-am. Ok. Bun. Încă unul, facem quest-ul lui Rider. Bă, m-am apucat recent să mă joc și puțin GTA San Andreas. Ce naibare. Gen, joc așa... Am făcut așa niște misiuni, una alta, că n-am mai avut ce să mai joc. Probabil în zilele următoare o să postez și un gameplay ceva din Minecraft, să văd cum se întâmplă situația, cum se vede, cum se astea. Și o să văd ce o să fac. Hai să mă duc la Rider. Și după aceea, dacă nu-mi dispare Maverick-ul, o să mă duc să-mi pun și mierea. Cred că ar fi o idee, că nu am mai pus de ceva timp. Hai să văd ce primesc la acest quest, cum ar veni. Sper să primesc ceva interesant, dacă nu... Poate o să primesc bani. Nu vreau să primesc ceva mașină din aia șmecheră sau nu știu, hai să vedem... Am ziua 1, skin normal și ceva... Hai să vedem cât skin 188. Ok,
pare. Hai că îl las pe ăsta de comandă pare. Destul. Cred că ăsta e Open Gift. Hai să deschidem și un clasic. Până aoleu, până când facem noi aici o manevră de genul ăsta. Bun. Deci în primul rând, înainte să ok, bani. Înainte să începem această misiune de la Rider, trebuie să știți un lucru. Am spus că folosiți două mâini. De ce folosiți două mâini? Păi, folosiți două degete și două degete. Primele două le țineți pe 8 și pe 2 și celelalte pe 4 și pe 6. Gen așa fac eu și așa îmi place să fac. Așa. Bun. Deci, țin degetele, frumos. Și începem. Pac, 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 țac, rac, pac. Ați văzut? Bă, eu le am, bă, băieți, bă, credeți, dar n-am... Aoleu, hai că am greșit acolo un buton. Așa, cea, cea, cea. Gea, gea, mâncați-aș, mustața, ța, ța. Ok, ok, cât am la sută, că nu văd, 25, trebuie să fac 75. Cum ar fi să nu fac și să mă fac de râs că v-am pus... Să v-am făcut, aoleu, băi, cam greu să și vorbesc, să și faci. Înainte eu cum stăteam și ascultam muzica aici și cântam Jaja, era interesant. Ok, hai 50%, hai Barosane, dă-i că merge, bine, du-te, dică, du-te, 60, haide cu 70 ăla. Haide, haide, da, oare 70 sau 75, că nu mai știu. Aha, am trecut, boss, bă, cum să nu trec? Ai completat misiunea, ai primit, pentru că ai completat, am primit bănișori, am primit bani. Am primit bani, bă, GPS, cafea, ce vrea ăsta, mă? Cine e ăsta, mă? Bă, îmi scriu ăștia, ce? Ce? Bun, hai să merg să pun mierea. Până una alta. Nimic. Te salutăm. Păi nu. Păi nu am văzut. Nu am văzut asta. Ci că mă, bă, o dv, cum să mă salut, bă, că ai spus cafea, nu m-ai salutat. Bă, vedeți, bă, cum sunt admini ăștia. Îți scriu numele. Te strigă pe nume cum ar veni sau așa. Și te saluți. Tu când mergi și o vezi pe una, pe Ioana, care vrei să i-o dai la guguștiucă. Și spui, Ioana! Și spune, ce? Nimic, te salutam. Bă, dacă spune așa, zice, bă, prostule, ești retard, dar cum să mă salut, mă, că mi-ai spus numai numele. Nu știu de ce am spus chestia asta, dar... Bă, e de dimineață, bine, m-am trezit mai de dimineață puțin. O să pun probabil clipul ăsta puțin mai târziu sau probabil o să-l pun imediat, nu știu, o să vedem cum stă situația, că... Bun, hai să facem o schemă din asta mai șmecheroasă, că oricum o să sărim din elicopter, că nu mai avem nevoie de dânsul. Iepi! Ok, open parașut. Așa, iepi! Work. Ce zice? Aha. Oricum văd că nu puteam să-l folosesc. Așa. Gata. Oh, trebuie să mă duc aici aproape. Păi bine, boss, e pizdan. Dacă trebuie să mă duc aici aproape, e numai bine, frumos, punem. Bă, n-am mai pus mierea de 14. Uite, pe ăsta e Gabriel. E Gabriel, bă, că acum mă băgam pe ea. Am și uitat că mă dă la mama lui Lucifer. Chiar, bă, v-ați uitat la Lucifer, mă, la serial, bă, băieți, mă. Nu v-ați uitat, mă, la Lucifer, bă, cum să nu vă uitați, mă, că a fost interesant, mi-a plăcut, mi-a astea. Asta e diferența între Fox și Netflix, pentru cine cunoaște. Bun, hai că 10 minute, imediat, nu o să vă mai țin, pentru că deja v-am ținut, nu vreau să vă țin 14 ore. Eu am fost Cafea, până una alta, ne revedem data viitoare, vă pup, vă astea, pa!